Bun găsit tuturor! Starea tensiunilor astrale este una preponderent pozitivă. La tranzitul favorabil al planetei Venus se adaugă cel al planetei Mercur, responsabil de bunul mers al gândirii și al comunicării. Cu toate acestea, Soarele va avea o influență negativă pentru următoarele 30 de zile. Care sunt sectoarele de viață avantajate și care sunt cele afectate de tranzitul pozitiv al planetei Mercur? Pentru fiecare semn zodiacal, vedeți la horoscop. Berbec. Cu sprijinul unui membru al familiei sau chiar al întregii familii, vei înregistra un important succes într-un sector de viață definitoriu pentru împlinirea destinului tău. În schimb, restanțe karmice negative îți vor da un puternic sentiment de însingurare sau te vei confrunta cu unele probleme de sănătate. Taur, vei primi o veste bună în legătură cu un sprijin de care vei beneficia din partea unor cunoscuți care te simpatizează și cărora ai reușit de curând să le câștigi simpatia și încrederea. Totuși, nu vei dobândi o sumă sau un bun de valoare din cauza unor decizii personale egoiste sau al unor fapte total greșite din trecut. Gemeni, vei avea ocazia să faci fapte bune și să ajuți persoane aflate în dificultate, dar este doar un test al destinului, prin care se va vedea dacă ești egoist sau... Iar în viitor, pentru aceste fapte bune, vei fi răsplătit din plin. Totuși, slabele rezultate obținute în plan profesional îți vor afecta imaginea și nimeni nu va avea încredere în tine. Rac. Vei avea o perioadă favorabilă lucrurilor care îți fac plăcere. Asta dacă nu te vei eschiva din fața provocărilor vieții și vei fructifica oportunitățile de succes care ți se oferă. Pe de altă parte, îți va lipsi susținerea unor apropiați și a partenerului de viață și astfel vei înregistra un eșec într-un proiect la care ții foarte mult. Leu. Toată lumea te va aprecia și chiar te va invidia dacă vei pleca într-un voiaj într-o destinație exclusivistă sau dacă vei organiza o frumoasă petrecere unde toată lumea se va distra din plin. Cu toate acestea, problemele profesionale și cele financiare te vor supăra destul de rău și astfel vei fi vulnerabil în fața unor afecțiuni medicale. Fecioară. Te vei bucura de o stare bună de sănătate și totul va fi o consecință a unor momente plăcute pe care le vei avea dacă vei pleca într-o excursie sau dacă vei merge la o petrecere, ocazii în care te vei relaxa și distra. Dincolo de asta, vei primi o veste rea legată de un membru al familiei sau despre un eșec în viitorul apropiat. Balanță. Dacă vei avea bune relații cu toți membrii familiei și cu partenerul de cuplu, vei debloca potențialul karmei tale pozitive și vei beneficia de circumstanțe favorabile în anumite capitole de viață. În schimb, vei avea dificultăți la locul de muncă dacă vei exagera cu distracțiile sau cu alte plăceri ale vieții. Scorpion, în contul unor fapte bune din trecutul tău, vei avea parte de conjuncturi favorabile în activitatea de la locul tău de muncă, unde, prin dialog, vei înregistra un mic, dar important salt profesional. Chiar și așa, problemele pe care le ai în familie sau în cuplu te vor determina să te răzbuni pe cineva, dar totul se va întoarce tot împotriva ta cândva în viitor. Săgetător. Casa și viața de familie vor merge foarte bine datorită bunelor rezultate obținute în plan profesional la locul tău de muncă, la care se adaugă și alte beneficii materiale dobândite recent. În altă ordine de idei, bugetul tău va fi afectat de împrumuturile cărora nu le faci față, dar de fapt cauza este karma ta negativă în plan material, sau mai bine zis zgârcenia și avariția din viețile tale anterioare. Capricorn. Rezultatele bune din activitatea profesională și creșterea veniturilor rezultate din munca ta îl vor face pe partenerul de viață să se apropie și mai mult de tine. În altă ordine de idei, din cauza unor încurcături în compartimentul în care lucrezi sau al unor fapte rele din trecutul tău, nu vei putea să te distrezi, deși îți dorești foarte mult. Vărsător. Datorită unor conjuncturi favorabile, un obiect de valoare sau o sumă considerabilă vor intra în posesia ta. Este necesar doar să obții anumite aprobări sau documente. Pe de altă parte, vei avea neînțelegeri în cuplu dacă vei merge la distracții cu prietenii, dar fără partener, sau dacă vei fi preocupat de anumite plăceri ale vieții. Pești. Câștigurile rezultate din munca ta vor înregistra o creștere, dar totul este o consecință indirectă a faptelor tale bune din trecut. Asta dacă ai acordat recent un ajutor material unei persoane aflate în impas. Cu toate acestea, acasă te vei confrunta cu probleme administrative. Asta dacă te vei distra peste măsură în loc să rezolvi problemele restante ale căminului familial. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui. Și la bine, dar și la rău.